Asta este tema care ar trebui rezolvată, temă care nu este foarte dificilă. Eu am să lucrez în AutoCAD 2015, iată, îl lansez în execuție. Și în mod predefinit, el pornește cu niște unități de măsură în sistem imperial. Lucru care nouă nu ne convine. Chit că e AutoCAD 2015 sau 2016 sau 2020, pe care îl vei descărca, dar să fie o versiune ulterioară AutoCAD-ului care lucrez eu, va trebui primul lucru după ce l-ai lansat să faci chestia asta. Dai în linie de comandă comanda Startup. Scriu Start, aleg varianta Startup și introduc o nouă valoare la Startup. Predefinit este 0 sau 2 sau 3. Eu am să introduc valoarea 1. Enter. Am introdus-o. Acum îl închid AutoCAD-ul pur și simplu și îl deschid din nou. Ei, când îl deschid, se deschide așa cum ai fost învățată să vezi că se deschide AutoCAD 2007, adică cu acea casetă de dialog de unde poți să-ți alegi unitățile de măsură în inch sau în metric. De asemenea, din această casetă de dialog poți să alegi pe ce fel de pagină de hârtie lucrezi, pe un Start from Scratch, pe un template, folosind vrăjitorul sau asistentul de desenare. Îți recomand să lucrezi pe Start from Scratch, sistem metric, da, ok, și se deschide un spațiu de lucru predefinit format A3, 420 pe 297, da? În regulă. Originea este aici. Primul lucru pe care trebuie să-l facem este să deschidem din tabul Layers, Layers Property Manager, să spunem Alt-N sau New Layer, da? Și îl numesc și spun contur. Adică facem ceea ce se face prima și prima dată în AutoCAD, definirea layerilor. Enter și iarăși Enter ca să repet comanda. Și spun axe, următorul strat sau layer, Enter și iarăși Enter. Apoi hașură, Enter și iarăși Enter. Cote, Enter. Și este suficient. În principiu aceste câteva straturi ne sunt absolut suficiente și trebuie să le definim. La contur lăsăm linie neagră de tipul continuu, la axe schimbăm culoarea, trecem pe roșu, tot linie continuă, la hașură schimbăm culoarea, trecem pe verde, să spunem, sau un verde mai crud, așa, în regulă, da? Iar la cote schimbăm aici culoarea în albastru și în loc de linie continuă voi încărca, voi spune load, un tip de linie dash dot, ăsta, dash dot 2, ok, adică linie punctată. Pentru că astea sunt linii care le folosim la cote. Și mi-am definit straturile pe care le voi lucra. Odată ce le-am făcut, iată de aici, apăsând săgeata de derulare, le avem. Și voi începe să desenez pe stratul contur. În stratul contur mă apuc să desenez conturul acesta. Ce avem de făcut? Avem două vedere ale piesei care este un suport în L cu această gaură. De acord? Da? Deci, în primul rând, desenez un dreptunghi cu latura de 112 și cealaltă latură de 85. Și atunci mă întorc aici în stratul contur. Îmi iau comanda line sau polyline, nu contează, line să spunem, da? Iată, undeva pe spațiu de lucru, click pentru a defini primul punct, locul de unde încep să trasez linie și spun 112, Enter, da? Mă duc în sus, 85, observ căile de aliniere, linia aceea punctată, 112, da? Și aici mă întorc și spun click și click dreapta, Enter. Bun. Acum, urmărim poza. Ce avem de făcut? Avem trasat o altă linie, așa orizontală, paralelă cu cea de jos, la o distanță de 23. Iau care vreau zic iar comanda line, mă raportez la acest punct, fac un temporary tracking point, fără să fac nimic altceva, mă ridic până când apare linia punctată, spun 23, Enter, și a apărut, da, la o distanță de 23 față de punctul pe care l-am considerat eu o origine temporară și mă apuc să desenez. Enter. Hai să continuăm să vedem. Aici avem de trasat un cerc care în raport cu punctul acesta din colțul de stânga jos se găsește la 112 pe 2 și respectiv, adică 56 de milimetri și respectiv 55. Care va să zică? Iau comanda circle, îmi iau comanda snap from, click, mă raportez la punctul acesta ca base point, dau un click stânga pe el, da? Și apoi spun around, at, 56, asta este cota de pe X, virgulă, 55 e cota de pe Y, Enter. Și iată unde a sărit, da? Fără să fac eu nimic. Object snap. Și să urmărim, are un diametru, un phi 42 și spun
de Enter, ca să înțeleagă AutoCAD-ul că data pe care o introduc reprezintă cota anumită diametru. De Enter, 42, Enter. Am făcut cercul. Ce am de făcut aici? Am de trasat chestia asta, da? De 70 pe 12.5, care pleacă din origine, după cum vezi. Cel mai ușor este de făcut așa. Iau comanda, linie sau pole, nu contează, plec din origine de aici, spun 70, 70 împărțit la 2, jumătate, da? Cât face? 35. În sus, 12.5, în stânga, 70, în jos, mi-au cale de aliniere sau scriu 12.5 și click dreapta, am finalizat. Surplusurile acestea trebuie să le tai cu comanda trim. Iau comanda trim și dau un click dreapta. Se cheamă trim cu truc. Pentru ca să pot să tai ce vreau eu fără să mai definesc care sunt muchile tăietoare și care este muchia tăiată. Iată-l. Să urmărim. Aici avem niște rotunjiri, un filet de făcut. Un filet cu o rază de 5. Este foarte simplu. Iau comanda filet. Mă uit în linia de comandă. Am mai multe variante, mai multe opțiuni. Spun R, Enter, rază, 5, Enter și am precizat raza. Și acum mă duc și spun pe cine racordez. Muchia aceasta cu muchia aceasta. Enter ca să repetăm comanda. Click și iarăși click. Da? Am racordat. Este în regulă. Voi mai avea o linie de trasat, asta de aici, dar o voi trasa după ce voi face filetul de la vederea cealaltă, de alături, da? Haideți să lucrăm în paralel. Mai avem o vedere pe care trebuie să o facem tot pe stratul contur. 22 are, în regulă. Ia uite. Mi-au comanda line, plec de aici, mi-au o cal de aliniere, plec de undeva și spun 22, Enter, în jos vin până aici, click, în dreapta trebuie să merg cu până la 53, dar trebuie să socotim 53 minus 22. Hai să facem un calcul rapid. Nu mă ajută 53 minus 22, 31, da? Deci trebuie să mergem în dreapta acum cu 31, în dreapta cu 31, Enter, în jos până, e clar până unde o să vină, până aici, da? Este o altă vedere a aceleiași pesi. Apoi în stânga o să vină până aici, sau pot să introduc cota de 50 cât am spus inițial, 53, da? Iată, hai să o introducem pe aia, 53, ca să vedem dacă am și socotit bine și acum în sus, Enter. Este în regulă. Acum trebuie să facem acel chamfer ca să definim referința pentru linia din partea asta de aici și spunem chamfer. Am două opțiuni, ori distance, ori angle, dar voi alege opțiunea distance, de Enter, da? Introduc distanța chamferului, 8, Enter, a doua distanță este tot 8 ca să iasă la 45 și spun pe cine teșesc, muchia asta și muchia asta. Este în regulă. Este în regulă. Și acum, aici mi-au cale de aliniere, iată, și încep de aici până la perpendicularitate, prin rotirea mouse-ului, rozetei mouse-ului, măresc, fac zoom sau mișoresc, da? Asta va apărea pe spațiul contur. Aici îmi va mai trebui o linie, iată, da? Pentru că aici am un plan de secționare, da? Și aici o linie și aici o linie. Este în regulă. Hai să le facem și pe astea. Deci, cale de aliniere de la acest quadrant, prima linie. Cale de aliniere de aici, a doua linie. Cale de aliniere de jos, Enter. Și în fine, ia să vedem ce mai avem. Asta este și axă simultan, da? Iată cam în ce a constat desenul nostru. De acum trebuie să ne mutăm pe celelalte straturi ca să introducem hașura, axele, cotele. În regulă, hai să vedem. Mă mut ca revasică pe stratul, iată, pe stratul axe. Îmi iau linie, ies puțin în afară, cam până undeva pe, ia să vedem, măresc, până aici. Axe. Da, dar linia nu-mi place de la axe. Atunci va trebui să o modific. Ia zi, de care continuous, păi nu așa. Iată, am schimbat la cote trebuia continuous. Ok, ok. Și aici trebuia dash dot. Ok, le-am încurcat, da? S-a schimbat, nu e niciun fel de problemă, după cum vezi. Iau din nou comanda, plec de la quadrantul acesta până aici, Enter, repet comanda, plec în continuare de aici până aici. Iată, le-am trasat. Mai am axe undeva, ia să văd.
Nu mai am axe nicăieri, trebuie să trasez hașura asta. În regulă. Mă duc pe stratul hașură, iau hatch, iată-l, aici îl văd, hatch. Îmi aleg un stil de hașură, un ANSI 31 probabil, și aleg. Da? Aici, trebuie să vedem unde avem. Acolo, da? Și aici. Enter. Iată hașura mea. Iată hașura mea. Bun. Putem să schimbăm, dacă vrei, stilul, adică unghiul de aici. Ia să vedem, 45, 90, ia să vedem, 90. Da? Și am schimbat sensul, ca să fie fix ca ce aveai tu acolo în desen. Da? Este în regulă. Mă întorc în tabul Home. Ce avem de făcut? Avem de mers pe stratul cote și de introdus cote, dimensiune liniară, între cine și cine? Între punctul acesta și punctul acesta, iată. Scuze. Iar și culorile le-am inversat, iată, da? Nu uite, la hașură vreau culoare verde, da? La cote vreau culoare albastră, da? Și mă duc și îl duc pe stratul hașură, spuneam. Aici este în regulă, gata. Da? Acum trebuie să fii atent întotdeauna la stratul pe care lucrez. Liniar între punctele acestea de capăt 112. Repetăm comanda între punctul acesta și acesta 85. Repetăm comanda între punctul acesta și punctul acesta 70. Acum introduc o cotă de tip diameter. Spun aici, în interior, da? 42. Introducem o cotă de tip radius aici. Da? Așa. Ia să vedem. Aici avem un leader, după cum vezi, da? Ca să arătăm că avem o cotă de 8 ori 45 de grade. Și spunem leader de aici 8 ori 45. Scuze, 8 ori 45 la 100% de. Da? 8 ori 45 de grade. Este în regulă. Numai că este foarte mic. Este foarte mic, după cum îl vezi. Aici o să mărim un pic chestia asta. Așa. O să selectăm ce am scris și o să mărim. Ia să vedem. Da? 8 ori 45. O să mărim. Găsim un tip de text care să ne convină. Este în regulă, da? 8 ori 45, iată-l. Bun. Așa, ce avem de cotat? Aici 22 și aici 53. Liniar. Ok. Repetăm. Foarte pe scurt, cam așa ar arăta acest desen. Ia să mai vedem dacă mai avem ceva de făcut la el. Cota, niște cote de introdus. 23, 55 și 11 punct nu știu ce, da? Tot aici suntem, liniar, între asta și asta. Da? Acum, văd că această cotă mă încurcă, adică este prea aproape. O selectez și o trag un pic mai departe. Între asta și asta, 23. Și în fine, încă o cotare liniară. De aici până aici. Acum chiar că este tot. Da? Acum chiar că este tot. Dacă nu-mi convine cum arată cotarea mea, mă duc în tabul Dimension și spun Manage Text Style. Manage Dimension Style. Modify.
și mi-aleg, ia să vedem săgețile. Aici spun 4 la săgeată, textul 2.5, să spunem 3, este în regulă, ia să vedem, ISO standard, ok, close. Observ cum s-au mărit, da? Iată-le, da? S-au mărit toate, în așa fel încât pot fi mult mai bine și mai ușor de citit. Doar că aici nu prea îmi convine cum arată săgeata asta. Aici nu prea îmi convine cum arată săgeata aceasta. Property. Overall, multi-leader. Ia vedem cum arată pe desenul nostru. Bun, dacă vreau ca să o fac fix ca pe desenul nostru, sunt mai multe variante. Iată. Eu mi-au o polilinie. Plec de undeva de aici. Pe o anumită distanță. Da? Aici. Enter. Property. Start segment 0, end segment, spunem 2. Ia să vedem cum arată. Iată-l. Da? Am schimbat grosimea de început și de sfârșit a acestui segment ca să-l fac ca o săgeată așa mai consistentă și acum continui. Plec de aici, până puțin mai sus și apoi merg în dreapta. Ei, introduc și un text. Un text aici îl voi introduce care să reprezinte cota mea și spuneam 8 ori 45% de. Ca să capăt simbolul grade. Da? Pot să-l selectez și să-i schimb dimensiunea. Ia să vedem 3. Pare a fi în regulă. Yes. Da? Și ia să-l mutăm foarte puțin ca să-l poziționăm acolo unde trebuie. Este în regulă. Este bine. Mai cam așa ar arăta acest desen. Da? Și dacă ești îngrijorată că nu arată cu grosimile acestea de linie, să știi că el așa se desenează în AutoCAD. Mai aveam aici de introdus planul de secționare, dar vreau ca să-ți arăt următorul lucru. File, Print, Page Setup, Modify. Trebuie să introducem o imprimantă. Hai să spun că voi lucra cu imprimanta care, nu știu, nu am nicio imprimantă dată la acest laptop. Hai să spunem cu PDF. Da? Bun, aici. Plot Style. Monocrom KTB. Ok. Editez și la culoarea negru, care este aferentă conturului nostru, în loc de 0,5 aici, voi alege o altă grosime de linie, 0,8 să spunem, da? Save and Close. Ia-ți dau un preview. Vreau să remarci faptul că da, ce era de altă culoare, celelalte straturi au rămas subțiri, iar conturul s-a îngroșat. Parcă e prea gros. Nu e niciun fel de problemă. O modificăm, da? Așa se setează grosimea pe black, line white, să spunem 0,6, save and close, preview. Exit. Da, monocrom, KTB, A4, display este în regulă. A4, nu A4, A3. Așa. 0,800. 0,6 spuneam. Save and close. Ia de un preview. Este în regulă, da? Este în regulă. La o dimensiune de A3. Deci, când vei dori ca să-l printezi, va ieși așa cum trebuie. Va ieși așa cum trebuie. Mai cu seamă că aici ar trebui ca să ducem din template un ACAD ISO. Ia să vedem. Să vedem dacă găsim un template corect. Este în regulă, da? E bine că nu ai nevoie de indicatori și chestii de genul acesta, pentru că ne-ar lua mai mult timp decât ce avem la dispoziție. Hai să vedem. Print. ISO A4, nu știu ce. Ia să vedem un preview. Observ, da?
Aici putem ca să mai modificăm din nou stilul de printare. Tu va trebui doar să-i faci un print screen ca să fie limpede ce avem noi de făcut, da? Iar ca să faci un print screen și să fie treaba în regulă, line white. Poți să-i modifici de aici line white-ul. În loc de să spui, ia să vedem, 0,6. Ok. Escape. Contur. Vreau să văd cât ar trebui să fie de groasă. Bun. Ăsta este desenul, spuneam, da? Aici avem de trasat. Am să ți-l trimit și sub format AutoCAD. Ăsta era doar un filmuleț despre cam cum s-ar putea face ca să fie treaba simplă. Aici mai avem de introdus acele planuri. Iată unde mă duc pe contur, trasez o linie aici, Enter, mai repet chestia și jos, Enter, da, aici. Și la fel voi introduce, cum am făcut aici la leader, da, săgeată și cu literele acelea care reprezintă planul de separare, de tăiere, da, AA. În fine, cam așa se realizează desenul acesta. Dacă vrei ca să îl repeți, să-l refaci, să nu știu ce, aici să mă opresc filmulețul ca să nu fie prea lung și rămâne să definitivezi desenul ca să poți să-l salvezi, să-l trimit în format DVG. Ok? Bine!